Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu vreau să vă mulțumesc încă o dată pentru toate comentariile la postările mele, pentru egal, urâte, frumoase, toate sunt bune venite și mă bucur din suflet dacă comentați, din cât vă uitați, odată să scrieți e ok mâncarea, scurt, sau să dați un like. Noi ne bucurăm foarte mult și așa ne ajută să mergem mai departe. Haideți să trecem să facem astăzi un meniu super rapid și super delicios. Hai că vă duc la punctul de lucru să vă arăt. Haideți, dragile mele, să începem. Eu vreau să fac azi un paprikaș cu cârnați. Am cârnați așa proaspăt. Am primit de la prietena mea că o tăia porc și mi-a dat. Au avut niște mațe, au zis așa de groase, dar e bun. La prăjit sau la paprikaș sau așa e foarte bun. Pun o bucățică din el, pun aici. Acum tăiem morcovii. Îi tai așa în rundele. Acum, dumneavoastră, dacă doriți, puteți să-i tăiați mai mărunt, dar mie îmi place că să îi găsesc prin... Asta e o mâncare foarte rapidă, că nu trebuie să punem și cartofii și cârnațul odată. Și tare e morcovul ăsta. Așa, punem și morcovii aici, ca să se călească puțin cu ceapa. Hai să pun puțină sare. Uite, mai am aici o cepuță mică. Tot aici. Acum cârnațul. Eu l-am băgat în congelator că ieri mi l-a adus și adică eu știu dacă fac și apoi azi mi-a venit în cap așa să... Acum merge cu orice fel de cârnață, nu numai cu din asta, cu orice fel de cârnață aveți. Haideți să tai cartofii. Îi tai așa cu bungi. Chit că mama mea îi tăia felii. Uite ea. Dar parcă nu vreau să se zdrobească. Fac simplu. Și băgăm cartofii odată cu cârnați. Dacă facem cu carne de porc sau de pui, atunci trebuie să băgăm carnea ca să fiarbă și după aia cartofii. Dar la asta nu. Când faceți cu cârnați, simplu. Să încercați numai, dacă n-ați făcut până acum, să vedeți ce bun iasă.
Acum eu vă dau o idee, că doar paprikaș sau tocăniță de cartofi fiecare știți să faceți. Dar eu vă dau o idee. Mai spălăm o dată. Așa. Haideți să vedem aici ce se întâmplă. Punem cârnațul. O să pun boiaua. Dacă vreți să fie mai sățos, puneți acum sau sosul mai gros, puteți să puneți o lingură de făină. Pun cartofii. Și punem apă. Să treacă peste și lăsăm la fiert. Pun puțină vegeta. Asta e opțional, dacă doriți o puneți, dacă nu, nu. Dați să-mi caut să fiarbă un pic, o să pun eu, cred că și un pic de bulion. Dar numai să fiarbă un pic. Să pun niște frunze de dafin, îmi vine să râd, că tot timpul soțul le găsește. Și de aia am zis că pun ca să le găsească. Și restul condimentelor le punem după ce fierbe. Și lăsăm la fiert. Și o să vă arăt după aia în continuare. Haideți, dragile mele, să fac niște găluște de făină, că asta vrea. Eu am pus și puțin bulion de la borcan ce am eu. Nu mai v-am arătat. Punem sare. O să pun și puțină apă minerală, că mie îmi place că ies mai pufoase puțin. Că imediat e gata. Când cartofii fierb imediat. Atunci punem făină. Așa, asta să-mi iau lingura, că mai bine fac eu cu lingura.
Atât. Deci cam așa trebuie să arate. Deci nu îl facem mai tare. Uitați ce fain e. Morcovi fiert, precis. Și acum facem găluștele. Cât doriți de mari, deci nu... Și le lăsăm să fiarbă. Ai, asta am luat-o prea mare, dar nu-i dai. Ele se ridică la suprafață când fierb. Îmi place să-l fac așa un pic mai zămos. M-am zis, dacă vreți să-l faceți mai gros, când căliți ceapa, când puneți astea, puneți o lingură de făină. A zis joi, nu? Parcă așa. La noi joia maica mea făcea. Atât. Și acum punem capacul. El aici se umflă. La capac. Și o să-mi aduc salata verde să vă arăt. Haideți să vă arăt. Stați că stați prea... Acum am văzut că stați prea jos, nu vedeți. Un pic și de mărar. Aici am pus și pătrunjel, dar pun și un pic de mărar. Mie îmi place mărarul foarte mult. Nu știu de ce mi se întărește așa. Probabil a fost umed când l-am pus, nu știu. Probabil. Dar ce fain s-a umflat. Așa. Mai lăsăm să fiarbă. Am zis cam 10 minute trebuie lăsate și gata mâncarea noastră. Acum o să fac eu pentru salată. Dacă nu aveți din asta plic sau nu găsiți să cumpărați aici, puneți mărar. Dacă vă place, uite că pun și eu aici mai. În apă. Dacă aveți proaspăt, e mai bun. Așa, eu mai pun și puțină sare, că nu e sărat după cum vrem noi. Punem oțet. Sau lămâie, zeamă de lămâie. Și ulei. Și ăsta îl punem pe salată. Dar numai înainte de folosire, deci de consumare, că altfel vă iasă prea moale salata. De aici pot să mai pun un pic de apă. Eu totdeauna o prepar și o las și înainte de a mânca, atunci o pun peste. Hai să-mi tai eu salata. N-am multă, dar e suficientă pentru cât mâncăm noi. Asta e bine și mai mult să o rupeți.
Ca să nu, că ea și așa e moale și crudă. Vorbesc de asta din grădină proaspătă. Să-mi fac eu săptămâna viitoare într-o zi și ciorbă de salată. Măcar că sunt acasă, că acolo n-am făcut niciodată și nu știu dacă ar mânca omă. Fiică-sa nu, că fiică-sa nu-i cu ciorbele. Dar eu cu oma sunt cu supele, cu ciorbele. Vedeți ce fain se umflă. Costel îi place foarte mult, exact ca fata lui bătrâna mea, lui Oma. Foarte mult astea, găluștele. Așa, și acum o las. Și înainte de servire pun aia și până pregătesc farfurile, ea a și o intrat în ea. Acum nu mai vă țin eu. Vă las să nu vă plictisesc. Și o să vă arăt farfuria. Că eu cartofii sfierți, tot e fiert. Și ce n-am pus piper, o să pun. Bine, nu era musai că e încărnatul condimentat. Dar am zis să pun puțin. Punem un pic de pătrunjel, ca să nu mergem în grădină să luăm. Și mai un minut și gata. Chiar nici nu am gândit acum de sare, dar nu cred că e destul. Suficient. Mai puțină sare, mai bine. Și o să revin cu farfuria să vă arăt. Și uitați, dragile mele, ăsta e rezultatul final. Așa arată paprikașul nostru sau tocănița noastră de cartofi, care a ieșit o bunătate și, bineînțeles, salata verde. M-aș bucura dacă ați încercat rețeta și mi-ați scrie dacă v-a plăcut. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!